Motor, acțiune. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog, suntem aici cu Adrian. Salut! Și astăzi facem water reaction. I-am zis să mă scoate de pe mod, brad. Bă, Dima, te-am scos, ori vorbești odată la temă, spun ori te blochezi pe Păi viață. ascultă. Eu te ascult. Tu ești bărbatul și ești urcăcat. Dar știi să ești, normal că bărbați, tu la fel ești bărbat. Tu la fata asta, dacă nu-i dai pași și 2 minute să facă live normală și cu Băi, tine. faci normal, dar și vorbești tu aploi, băi, că-i place, că te auzi la ce vorbește. Vedeți marcamul. Gumi ai. Mă, ne amar în gură. Și eu merg cu lisapetul. Și m-a oprit domnul polițist. E că aici sta, primul. M-a oprit. Și el cu gerafarul a prins, căr, eu m-a oprit. Și o zic că dumneavoastră sunteți în stare de ebrietate, tipa eu la volan. Dar este lisapet, el n-are... N-ai voi, men, poliția m-a oprit. N-ai voi, men. Și eu merg... Nu ureche, băi. Hai. Parcă-s la piscină. Hai să mă... Băi. Water prop. Nu se știe asta. Aici este mult de lucru. Deci vreo 3 zile avem treabă. În primul rând trebuie schimba carburator. Dar pe diesel. Ni rău la dânsul. Ni rău, eu nu înțeleg cum voi vă uitați, cum voi îl răbdați. Ni mă doare în chiept. Pe mine mă doare în chiept, mă doare în capul, mă dor ochii. Eu nu mă... Water, eu, din Nike. Nu ți semnul, băi. Măi, Ion, avem pocrivală de la care. Gata, iar nu-i zvucă, dă-l măi. Băi, te rizic la seara. Nu tragi în chiloți. Hai, bă, ghișa, să le duc ceva prost. 5.000 de lei, ți închipui, 5.000 de lei ștraf dacă să te prindă pe marginea drumului cum cu haragul tu scuturi nuși. Lege nouă la noi în țară. Eu ieri când am auzit-o leacă și ne-a mai apărut vreo 15 șiri de păr sur. Dar de sistemul nervos nu mai zic de-am. E ca nene interesant. Organele care poartă pagoane, cu și soveste și curaj a să... Ștrăfuiți voi băbușoarele și... Ștrăfuiți voi băbușoarele. Ce mai rezic la adresa? Noi nu furăm ca românii. Sunt tare, asta-i pentru mafioși și pentru șmecherii toți. Sunt tare, Nicolae Gusă, împreună cu PNC.
Cam acesta a fost acest vlog, nu uitați să dați un like, un follow, un subscribe. Noi ne vedem la următorul videoclip. Hai, ciao!